Hai, Sasha, hai, întoarce-te pe partea cealaltă, întoarce-te pe burtă. Hai, te întorci? Hai. Da, știu că ne distrăm. Hai, întoarce-te pe burtă. Hai, întoarce-te, hai, întoarce-te pe burtă. Hai, zâmbește, râde, vorbește. Hai că asta e pentru posteritate. Hai. Să te vezi că n-ai să fii mare. Păi gata? Uf. Hai. Opa. Cine s-a întors pe acolo pe burtă? Hai, acum scoateți mâinile. Hai, scoateți mâinile ca să ne jucăm cu broasca. Vezi? Uite broasca cum cântă. Hai, scoate mâinile de acolo. Așa, ai văzut că poți? Și cealaltă, bravo! Ce este asta din gruntat? Hai, zâmbește-i lui mama. Hai, zâmbești? Cine zâmbește acolo? Ce faci tu acolo? Cu ce te joci? Cu o maimuță? De ce ești așa de încruntat? Vreau eu să știu. Da, tu. Vrei să o mănânci pe maimuță? Da, așa o mănânci tu pe maimuță? Pe cine vrea altcineva să mănânci? Hai, mai spune. Îi povestești ceva la maimuță? Îi povestești? Îi povestești ce ai făcut azi afară? Să nu uităm că avem fund comic. Te întorci înapoi pe spate? Hai să ne întoarcem înapoi pe spate. Păi hai, întoarce-te! Hai, vino aici! Hai, întoarce-te înapoi! Hai, te întorci? Așa, hai, vino aici! Pe unde vrei să ajungi? Sasha, ce faci acolo? Ce nu-ți convine? Care e problema? Nu se lasă mâncată? Vrei să mergi și nu pot? Uf. Hai să ne întoarcem. Hai, nu vrei să te întorci? Hai. Uf. Hai, nu mai fi supărat acum.
Hai, nu mai zâmbește, hello. Așa, fă gălăgie. Cam ăștia suntem noi. Hai, înapoi pe bucă. Hai. Hai. Hai, și pune pa la cameră. Pa. Of, of, of. Hai, zâmbește.